Bun găsit, doamne și domnule, suntem în legătură directă cu sala sportelor din Reșița pentru derbiul ligii masculine la handbal. Prima etapă din retur, locul 1 cu locul 2. UCM HC Cara Severin, noua titulatură a liderului fosta UCM Reșița, și locul 2 în Liga Națională, Handbal Club Odorheiul Secuiesc, se bat pentru primul loc în direct la DigiSport. Au fost adevărate lupte și trăiri în aceste ultime 4 zile la Reșița, deoarece echipa a dispărut de pe firmament pentru vreo 24 de ore. Vă vom povesti despre ce s-a întâmplat. Dacă ați vizionat știrile DigiSport, cu siguranță sunteți la curent. Suntem George Pârvan și Costi Prună și vom comenta pentru noastră acest derby. Să nu uităm, iată și formațiile, așadar echipa din Reșița: Ionescu Antonaru, Marta Pârvan, Eros Tucanu, Vulper Rozneanu, Radu Vaida Sigan, Popovici, Tomaș, Grozăvescu, pivoți Pârianu, Cuciula și Țari, antrenor Grigore Țari, 42 de ani. Prezentarea echipelor: Reșița în albastru, Odorheiul în roșu, pregătită de Vlad Caba, Bârze și Varon poartă, Stoilov și Talaș pivoți, Kuzmanovski și Dimache coordonator de joc, Rusia, Răpciug și Ferenții la linia de 9 metri, Câmpan, Orban, Frățilă, Comporai și Mihalcea sunt extremele echipei surpriză din Liga masculină. Handbal Club Odorheiul Secuiesc, locul 2, 22 de puncte. UCM HC Cara Severin, locul 1 cu 23 de puncte. Așadar, să nu uităm că la un moment dat Odorheiul se afla pe primul loc grație acelor victorii surprinzătoare, spunea lumea la momentul respectiv. Una dintre acestea a fost înregistrată în prima rundă a turului, când Handbal Club Odorhei a învins pe UCM Reșița 31-30. Arbitrii acestei întâlniri, binecunoscuții din România și din cupele europene, Cârligeanu și Bejenariu. Reșița mulțumește celor care au rămas. Ați mai văzut acest banner și în weekendul trecut în partida din optimile Cupei Cupelor dintre Reșița și Budivelnic. Un alt banner pentru acești jucători care au fost neplătiți 4 luni de zile. Din păcate, față de weekendul trecut, Reșița a mai pierdut un singur jucător. Este vorba de Adrian Petrea, care a semnat cu știința Dedeman Municipal Bacău. El n-a mai avut răbdare să stea încă vreo 24 de ore prin Reșița. S-a rezolvat situația datorită intervenției Consiliului Județean prin domnul Sorin Frunzăverde, care până la urmă a reușit să vină lângă echipă după lungi tatonări în care directorul echipei, președintele Ioan Zanfirescu și antrenorul Grigore Exari au încercat să convingă autoritățile locale că acest brand al județului Reșița, al județului Cara Severin, echipa UCM Reșița, nu trebuie să dispară. S-a schimbat titulatura. UCM Handbal Club Cara Severin se numește echipa din această etapă. S-a evitat astăzi penalizarea din partea Federației Europene de Handbal cu amendă de 10.000 de euro. Ar fi fost suspendată 2 ani echipa din Reșița dacă nu mai juca în cupele europene, unde este calificată în sferturile Cupei Cupelor, și România ar fi pierdut un loc de cupă europeană din sezonul viitor. Reșița continuă să existe sub altă titulatură, cu probleme financiare, cu probleme de lot, dar ea nu are cum să retrogradeze în Liga Secundă și din sezonul viitor poate situația va fi mai bună la echipă. Totuși să ne gândim că Adrian Petrea s-a întors după atâția ani acasă. El e originar din Bacău. Atunci când Reșița l-a pierdut, se supune că ar fi pierdut cam 50% din forța ofensivă și un om extraordinar în apărare. De altfel, Adi Petrea, în zi de grație, era un jucător care decidea soarta pentru formația la care evolua. Rohozneanu a fost cu aruncare în bar. Acum primul atac pozițional pentru Odorhei. Pe extrema stângă Frățilă, în dreapta este Mihalcea. La coordonare
Ar trebui să fie Kuzmanovski, dar nu este Dimache, este jucătorul cu mâna ridicată, cu numărul 17, dar este macedonianul Kuzmanovski, l-am văzut bine și noi la monitor. Pivot este cu numărul 11, Talaș. Kuzmanovski pentru Ferenc și primul gol pentru Odor Hei a înscris Interul dreapta. Ferenții la 24 de ani au repus mingea rapid jucătorii lui Grigore Xari și a fost acum 9 metri. Ferenc este unul dintre cei care a progresat enorm la Odor Hei, la fel și Huba Talaș, pivotul lor. Siguranța e dată în principal de acest formidabil portar Sorin Bârză. Vaidasigan, primul gol pentru Cara Severin în această partidă, jucător revenit de la Timișoara, unde fusese împrumutat la începutul sezonului. 1-1 între Cara Severin și Odor Hei, dar este 1-2 deoarece a înscris coordonatorul de joc Kuzmanovski, 28 de ani, o găselniță a lui Vlad Caba, acest jucător, alături de finul său Stoilov, pivotul cu numărul 55, care momentan nu a intrat în joc. Doi macedoneni care au schimbat în bine fața echipei din Odor Hei, Kuzmanovski la coordonare și Stoilov pivot. Să nu uităm că acest Goran Kuzmanovski e chiar conducătorul de joc al naționalei țării sale și că și Stoilov se numără printre internaționalii macedoneni. Chiar Kuzmanovski chiar are valoare, adică nu e un străin din ăsta adus doar ca să umple foaia acolo, să fie la număr. Tucanu, unul dintre veteranii Reșiței, pasă printre pentru Rică Pârâianu și a fost faultat pivotul lui UCM HC Cara Severin. Trebuie să ne obișnuim cu noua titulatură a formației. A fost faultat Rică în momentul în care a vrut să arunce spre poartă de către Ferenții, numărul 4. 7 metri pentru Cara Severin. Vaidasigan este la minge, probabil da, el va încerca să arunce la poartă. 28 de ani pentru Vaidasigan, un jucător cu experiență, aruncă din prima și învinge pe Bârză. 3-2 UCM Odor Hei. Pentru prima oară conduc gazdele în această partidă. Rică Păreanu normal și coordonează jucătorii. A mai plecat Petra, unul dintre bunii săi prieteni de la formație, un jucător foarte valoros. Chiar se înțelegeau, aici e marea problemă a Reșiței. Seamănă Reșița la ora actuală puțin cu ceea ce era Dinamo anul trecut, decât că Reșița are mai mulți jucători experimentați și mai puțini juniori. Iată un nou gol al lui Ferenții. Aruncare de pe picioare din alergare. Odor Hei nu mai are niciun jucător de braț stâng la 9 metri. Mai era Danienfeld, care a fost împrumutat la Oradea. Mai sunt un jucător pe interdreapta de braț stângă. Mai sunt acele extreme, dar nu pot dubla pe Ferenții. Ar mai putea să face răpciugă în acea zona terenului. Vlad Caba va ști când să facă modificări de rigoare. Și primul gol pentru Rică Pârâianu. Iată bucuria golului pentru Pârâianu. A agățat mingea și a băgat-o în poartă. 3-3. Suporterii reșițenilor sunt extraordinari. Vă spuneam, această partidă s-ar fi putut să nu se joace. De fapt, acum 2 zile se știa că nu se joacă partida, deoarece echipa Reșiței nu mai exista. Însă Galeria Reșițenilor își dăduse deja întâlnire la sala sporturilor la ora meciului, astăzi la ora 20, pentru a scanda numele echipei. Și până la urmă au intrat în sală reșițenii, deoarece echipa există. Surprinzător, apărarea care altfel ducea greu echipei din Odor Hei a primit aceste goluri prin partea centrală. A marcat acum Rusia, gruzinul de 26 de ani care a mai evoluat la Dinamo în campionatul românesc. 3-4, Cara Severin, Odor Hei, minutul 5, locurile 1 cu 2 în Liga masculină. Locul 3 este ocupat de campioana HCM Constanța. Are 21 de puncte la 2 puncte de liderul din Cara Severin. Nu uitați, HCM Constanța va putea fi văzută mâine pe Digisport Plus de la ora 20 în partida decisivă din Liga Campionilor împotriva bosniacilor de la Sarajevo. Mai avem mâine handbal și din Liga Națională la ora 12. Steaua întâlnește Energia Târgu Jiu. Vaidasigan pe întors, dar pe mijlocul porții a fost această aruncare apărată Sorin Bârză. S-a declanșat faza a doua, s-au repliat
reșițenii. Iată cum rezolvă din nou Kuzmanovski. Reșița ar trebui să joace cumva economicos, să nu rateze, să înscrie din măcar la 3 atacuri din 4, pentru că altfel vor obosi primii 7 și atunci când vor apela la junior vor avea o situație delicată. Vaida-Sigan a fost blocat de Kuzmanovski. Kuzmanovski un fel de futuraș și joacă un 5+1. Stă la intercepție macedonanul. Tucanu pasă pentru Părâianu, a pivotat Rică Părâianu și un cartonaș galben am văzut pentru Rusia. L-ați avut în plan îndepărtat pe Vlad Caba cu tricou alb la marginea terenului. Omul care trebuie să facă o super formație din Odorheiu Secuiesc în următoarele 3 sezoane. A fost semicerc la această fază. Kuzmanovski pentru Ferenții, aruncă și pe lângă poartă ghiuleaua stângaciului din Harghita. Lipsa de concentrare e cea care îi spune cuvântul până în acest moment. Iată pe Tucanu, acolo să recunoaștem că la 36 de ani Tucanu este un tip formidabil. A fost mulți ani capitan aici la Reșița. Echipă care a pierdut numai puțin de 10 jucători până la Adi Petre, deci 11 jucători, o formație de fotbal. Jucători care ar fi fost în stare să evolueze la orice echipă de la noi. S-a dat fault în atac la această fază și calmează jocul Kuzmanovski pentru echipa sa. În stânga este Răpciugă cu numărul 2, revenit în handbalul de performanță după ceva ghinioane în sezonul trecut. A fost operat la ligamente, apoi a avut probleme la degetul mare de la mâna dreaptă la brațul de aruncare, însă și-a revenit acum, puțin în urmă cu pregătirea fizică, dar încet, încet își va reveni. El mai are un frate, după cum știți, la Steaua, este pe extrema stângă, frații Răpciugă. Una dintre rarele ocazii, dintre rarele situații de acest gen de la noi din echipa din Liga Națională. A apărat Antonaru, omul care a adus cupa în sezonul trecut, cum se spune, la Reșița, prin acele parade extraordinare la aruncările de la 7 metri și acum din nou 7 metri scos de Rică Părâianu. Pasa bună printerea lui Vaida-Sigan, a intrat în semicerc Ferenții, a mai fost acolo și Răpciugă. Din nou Vaida-Sigan vine la punctul fatidic. Părâianu, a doua aruncare de la 7 metri obținută. Apără Sorin Bârză, vă spuneam, este un portar formidabil. Omul care efectiv dă încredere cu echipierilor săi. La 35 de ani, despre Bârză se spune că este unul dintre cei mai inteligenți handbaliști români în activitate. Atacă Reșița, Kuzmanovski, Ferenții. A plecat în circulație acolo Frățilă. A ajuns al doilea pivot, însă este blocat Ferenții. Răpciugă, Kuzmanovski și de asta dată e rândul lui Antonaru la parade. S-a greșit pasa către pivotul, aveți în imagine pe Grigore Xari, omul care acum 3 zile se împăcase cu situația că nu mai are echipă de pregătit. Până la urmă totul s-a întors pentru această formație. Gol, iată, pentru Stoilov, celălalt macedonean al Odorheiului. De cât de bine a îngățat acea minge, a căzut în semicerc, a fost o căzută, s-a dat gol până la urmă. 3-6, Cara Severin, Odorheiul Secuiesc în minutul 10, dar suporterii Reșiței George au rămas aceiași. Fidel și fac un spectacol cum rar se poate vedea la noi. Întotdeauna la Reșița a fost sala plină. Să mai spunem că în prima partidă din această rundă CSM Satu Mare, Universitatea Poli-Municipal Timișoara, 28-27, 17-16 la pauză. De pe extrema dreaptă Pârvan a găsit spațiul porții lui Sorin Bârza, iată, a driblat bine acolo la Mihalcea, însă n-a putut să găsească traiectoria spre poarta Odorheiului.
3 goluri are în continuare Odorheiul peste Reșița. Odorheiul, o echipă surpriză, spuneam, în acest sezon. A început extraordinar, a învins Reșița, a învins Constanța în primele etape ale turului. Lumea s-a bulversat, nu prea înțeles ce s-a întâmplat în acele momente ale campionatului și iată, Odorheiul a rămas în primele două locuri. Se pare că nu le-a primit această pauză de 11 săptămâni pe care au avut-o. Am auzit antrenori spunând că e o perioadă mare de inactivitate și că fac eforturi deosebite să își țină jucătorii în priză. Oricâte amicale ar disputa, e incomparabil să joci un meci de pregătire cu unul oficial. Da, a fost și campionatul mondial, a fost și pregătirea pentru campionatul mondial. În alte campionate au fost pauze mai mici decât la noi. Se va întrerupe campionatul și după această etapă din weekend. 3 săptămâni se va întrerupe din nou campionatul pentru pregătirea dublei cu Lituania din preliminarele campionatului european. România va juca la Constanța, acolo unde HM-ul va juca cu Ciudad Real joia viitoare și gol extraordinar pe pătrunda lui Rusia. 3-7, Cara Severin, Odorhei au pierdut mingea din nou gazdele și pasă greșită pentru numărul 11, Talaș, și revine mingea celor de la Reșița prin Rohozneanu. S-a greșit de ambele părți. Parcă totuși până la urmă Odorheiu s-a mai liniștit și începe să se vede cu echipa din tur, care chiar impunea respect. Nu e mai puțin adevărat că a prins și o conjunctură acolo în care Constanța avea și jucători accidentați și nu le mergea. Bârză din nou la a 4-a intervenție reușită. Făcut sandwich aici în extrem. Grozăvescu a recunoscut Mihalcea că a intrat puțin cam tare la adversarul său direct. 9 metri pentru Cara Severin. Rohozneanu a fost împins de Kuzmanovski. Atât publicul este mai mult decât alături de favoriți și încearcă să pună presiune pe arbitrii. Protestează la fiecare fază. Pe lângă poarta aruncarea lui Rohozneanu. Mulți dintre jucători sunt prieteni în afara serii de sport, a spațiului de joc. Chiar cei care sunt prieteni se tamponează mai abitir. În teren nu mai există niciun fel de familiaritate, doar dorința de a câștiga, așa cum e și normal de altfel. A revenit Răpciugă în centrul ofensivei celor de la Odorhei. Dimache pentru Rusia, numai jucător de mână dreaptă, acum 9 metri, pasă pentru frățile, dar au agățat reșițenii, contraatac pentru ei și un gol cu bolt înscris de un jucător tânăr, Popovici, 19 ani pentru acest jucător de perspectivă al UCM HC Cara Severin. Un Inter solid, are 1,94 m și 90 de kilograme, e venit de la Centrul Național Olimpic din Sighișoara. Să spunem că Grigore Xari, antrenorul reșițenilor, a colaborat foarte bine această perioadă cu doamna antrenoare Lucia Moruț de la liceul Traian Voia din localitate, vicecampioni ambaliștii doamnei profesoare la juniori. Are 8 juniori la pregătire Grigore Xari, 4 dintre ei sunt și astăzi în lot. Da, Vaida Sigan, primul eliminat din acest meci. Iată câțiva dintre juniorii de care vorbeai: Răzvan Radu, Răzvan Toma, Otilo Eros, Roland Țari, fiul antrenorului Grigore Țari. Fiecare dintre ei la 18 ani. Om în plus pentru Odorhei, coordonată de aceeași Kuzmanovski. Kuzmanovski pentru Rusia, aruncă din prima, gruzinul a apărat Antonaru. Să vedem cum vor juca gazdele la această fază cu omul minus. Spunea Grigore Xari înaintea partidei că nu a avut foarte mult timp să pregătească din punct de vedere tactic acest meci, pentru că toată formația normală a fost bulversată în ultimele 3 zile. Astăzi n-au mai făcut nici măcar o mișcare ușoară, a lăsat pe jucători să joace bine. Ieri au avut un antrenament serios. Adevărul că au trecut printr-o situație cumplită și e aproape un miracol că această echipă încă există și că joacă.
Și de asta s-au preocupat factorii de la Reșița și chiar și cei de la Federația Română de Handbal, care s-au zbătut ca echipa să nu dispară. Știi ce greșeli fac handbaliștii de la Odorhei? Aproape copilărești. Stoilov s-a lovit cu mingea, să spunem, și a văzut că n-a reușit să o prindă. Da, se auzise într-o primă fază că echipa din Reșița ar putea să ajungă la Turnul Severin, să se mute la Turnul Sau Severin. la Arad. Da, acolo unde a mai fost mutată în urmă cu 2 sezoane și jumătate, dar din cauza faptului că nu avea sală, se refăcea sala de aici. Iată pe Vlad Caba, care protestează la decizia arbitrilor. Eliminare. Da, acolo a zis Perică Pârâianu, care a fost împins de Măciuleanu Stoilov. A fost la Metalurg Skopje. După naționalul său, Kuzmanovski, unul dintre cei mai plimbați jucători din Europa, e la 8-a echipă. A jucat și în Spania, a jucat și în Suedia, în țara natală. Tucanu pentru Hozneanu, se joacă 5 contra 5, apoi va fi superioritate pentru Gazde, Bârză, protejat și de transversal. Nu s-a văzut bine dacă Sorin a trimis mingea spre transversal. A atins-o puțin, a agățat-o, și aruncarea lui Dimache din prima pe lângă poarta lui Antonaru. Fază rapide de ambele părți. Acum avem aruncarea lui Rohozneanu. Da, a fost numai nu bare transversală și apoi mingea a revenit în fața liniei porții și de partea cealaltă Dimache n-a putut să-și ajute echipa. Lor bune cu care ne-am dat seama ce s-a întâmplat pe direct. Acum Rohozneanu pentru Tucanu, Vaida Sigan, s-a avut culoar pentru Inter și super fază clasică creată de Cara Severin, 5-7, UCM HC Handbal Club Odorheiul Secuiesc. Jucătorul surpriză acest Ilie Vaida Sigan, pe el au mizat până acum bănățenii. Are 3 goluri marcate, 2 din acțiune, 1 din aruncare de la 7 metri, dar s-a văzut clar cum au făcut paravan, cum au aranjat mingea acolo, combinația pentru el a fost făcută. Au scos portarul, l-au trimis pe Kuzmanovski în centru. Are cel mai eu decupat gri acum la minge Kuzmanovski, dar un cartonaj galben. A fost împins un jucător de la Odorhei de către numărul 20, Marta, și el jucător nou venit la Reșița. Este frate cu arbitrul Ionuț Marta și ambii sunt băieții fostului mare handbalist de la Minor Baia Mare, Marta, câștigător, fostul portar Marta, fost câștigător al cupelor europene cu Minaur. Aici Vlad Caba arată la masa oficială că nu s-a furat mai din timp probabil time-out-ul. Marta, care și-a făcut, Marta bătrânul, să spunem așa, care și-a făcut și acea școală, da, tatăl, și acea școală particulară de handbal, care chiar dă rezultate, are deja răspândiți jucători în toată țara. Pasiune cu adevărat în familia Marta pentru handbal și normal, tatălor este mândru, unul s-a îndreptat spre arbitraj, unul spre handbalul de performanță, extremă dreaptă. Marta a jucat și pe la Cluj, s-a venit aici la Reșița. Până la urmă, cred că încă mai se mai negociază ceva acolo. Ceva secunde, da, probabil. Încă 10 secunde de în plus pentru Gazde. Mihalcea nu trebuie să piardă mingea Harghitenii, pentru că poarta lor este goală și a înscris Rusia extraordinar pe ultimele momente când arbitrii se pregăteau să fluiere un pasiv. Gruzinul a aruncat în diagonala printre picioarele lui Antonaru. Aruncare pe întors, într-adevăr, jucătorul care îți duce echipa în spate, omul care îți dă gol exact atunci când ai nevoie de el. Când se fluiere, arbitru pasiv a trimis mingea în poartă. Ăsta e handbalist adevărat. Și ce gol, Tucanu! Și este un handbalist adevărat, experiență și valoare la Adi Tucanu, 36 de ani, un handbalist fără ifose, fără fițe, care și-a făcut treaba peste tot unde a fost, de disciplinat. Da, niciodată n-a avut comentarii. Alții poate că au mai zis, eu asta nu fac, eu încolo nu mă duc, eu nu. Adi Tucan a fost întotdeauna un om la locul lui. Apărare
agresivă și modernă pentru reșițeni, un 4+2 care se transformă în 3-3 sau 5+1. Nu s-a putut angaja acolo pivotul Stoilov, mingea este culeasă de Antonaru și șansă pentru Gazde să se apropie la un gol de Odorhei, dacă vor fructifica acest atac. Tucanu pentru Vaida Sigan, mare vervă interiorul stâng al Gazdelor. Se face o schimbare la Reșița acum. Ce avantaj cu acest Cuciula, care poate să joace și în extremă, și pivot, și inter, și în centru. El, unde îl pune antrenorul, acolo rezolvă. În poartă n-a jucat încă. A fost incert Cuciula, bară din nou de pe extrema dreaptă a lui Pârvan și în faza a doua se grăbesc Harghitenii. Foarte bună pasa pentru un jucător infiltrat în postul de pivot. Frățilă. A fost, da, extrema stângă, Frățilă. Joc elegant, într-adevăr. Odorheiul și Suceava, în părerea multora, joacă altceva în Liga Națională. Sunt două echipe foarte spectaculoase, deloc statice, care au o dinamică extraordinară. Și sunt interesante echipele care joacă dispute meciuri amicale cel mai des, între ele. Între ele, da. Se duc să se pregătească, nu e nicio supărare, nu contează cine pierde, cine câștigă, totul este să se pregătească și tocmai de asta cred că și sunt și spectaculoase și cazuri aparte. Frățilă pe contraatac mai fructifică odată, 6-10 și mulțumit Vlad Caba de această concretizare a contraatacului. Și în ianuarie s-a desfășurat Cupa Odorhei la handbal și a participat, cum spunești tu, și Suceava acolo. Și timp de odihnă, până la urmă, cerut de Grigore Xari pentru UCM HC. Aici, Mișa, când îi bagi în mișcare, pierd omul acolo în spate. Se poate juca ușor Iurica. Asta să încercăm. Ilie, nu mai bate mingea. Vino din mișcare. Nu mai fă dribbling înainte. Vino, schimbare de direcție și după aia faci depășire. Înțelegi? Tu pierzi un tempo acolo. Nu mai bate mingea prima dată. Te mai duci și pe exterior. Hai să încercăm Danemarca. Sunt la mult în cer. Danemarca? Merge Danemarca. Merge unule. Merge unule. Hai să jucăm static și plus de asta uitați și la timp. Moment, e golul pentru ei, dar noi nu ducem tot în poziție. Jucăm până la gol. Dacă așa se distanțează, îți mai arătăm tot meciul cu ei. Hai puțin. Haide, hai! Se poate, haide! Rest! Mascota își face numărul obișnuit în aplauzele spectatorilor. Cele două mascote ale reșițenilor sunt foarte, foarte simpatice. I-am auzit discutând. Au glumit, scuză-mă, George, și în weekendul trecut când tu ai comentat Reșița cu Budivelnic, au glumit cu un jucător ucrainean, s-a bătut piept în piept cu un jucător de la Budivelnic și acela a gustat gluma, a zâmbit. Ați auzit? Chiar a marșat la glumă, a fost super. Da. Ați auzit sfaturile la acest time-out, pe lângă Grigore Xari a vorbit acolo și Rohozneanu și Rică Păruianu. Rohozneanu a cerut Cogiosei acea schemă Danemarca, cu un jucător venit din stânga, să vedem dacă le va reuși această schemă. Până la urmă, Păruianu pare factorul decisiv, știi, vine și pune punctul pe ei, așa. Cumva. Dă pe Vlad Cap, echipa lui conduce. S-ar putea spune că e în dificultate. Caba, unul dintre antrenorii care umblă cu planșa aia după el tot timpul. Odorheiul Secuiesc, o formație care pare să fi răsărit din nimic, să spunem, inventată în 2006. Totul s-a întâmplat aici datorită parlamentarului Văroș Toiatila. Sunt banii lui la această formație. Este un plan pe termen lung. Există și Handbal Club Odorhei, echipa numărul 2. Are și echipe de juniori formația din Odorheiul Secuiesc. Este o construcție piramidală, logică, normală. O construcție civilizată, nu după ureche. Și se speră ca în 3-4 ani de acum încolo această formație să fie în topul handbalului din România, momentan să prindă cupele europene și apoi să se bată de la egal la egal cu cine va fi în fruntea handbalului românesc alături de HSM Constanța, care până acum este cea mai serioasă construcție din Liga Națională. E bine să nu lași pe Rusia să scape de marcaj, că
omoară tot când aruncă la poartă el. Odorheiu are în jur de 200 de copii și juniori, așa cum Clujul are iar o piramidă interesantă, foarte bună, și cum încearcă să-și facă și Minaurul, și cum iarăși are foarte bine asistată Suceava. Da, să reamintim telespectatorilor că în România sunt numai 5.000 de jucători de handbal. În jur de 5.000. Da, în jur de 5.000. Foarte puțin la ce a fost odinioara handbalul din România și ce ar fi putut să rămână, dar bine că există și această bază și încetul cu încetul să se mai clădească pe lângă, să se dezvolte, dar ne trebuie în primul rând săli. Îți trebuie infrastructură după aceea, sau poate în același timp îți trebuie pasiunea omului care muncește la handbal. Evident și bani, pentru că nimeni nu face muncă patriotică și e firesc. Extraordinar a apărat din nou Sorin Bârza la 8-a intervenție, a conturizat George, extraordinar, atât câte mingi a scos Sorin Bârza, omul fără de care Odorheiu cu siguranță n-ar fi ajuns la această performanță. Se spune că portarul este, știți, 50%, măcar 50% din potențialul unei echipe la handbal. A căzut destul de rău acolo din Machele, ai văzut că l-a ajutat colegii să așeze pe bancă. Gândește cum ar fi fost Odorheiu fără cele 8 mingi față de Bârza. Și să nu uităm că până una alta Reșița a lovit de 2 transversale. Iată că își face și Ionescu treaba. Cu reflex bun al lui Ionescu pe aruncarea înșelătoare, cu pardoseala lui Kuzmanovski, n-a găsit efectul pe care și l-a dorit, ca mingea să-l păcălească pe portarul gazdelor. Ionescu ieșise din circuit la un moment dat, că veniseră Levente Sabă și Ionuț Irimuș și rămăsese doar Antonaru. Fusese împrumutat da. Pe la Oradea sau Satul Mare. El nu mai era la Reșița, asta vreau să zic. Da. Și iată, acum când e nevoie de el, a răspuns din prima. Așa cum au venit și Vaidasigan și Pârvan, a căror împrumut se terminase practic la Timișoara. Relații bune între cele două echipe. Cristi Fenici, timișoreanul, fostul conducător de joc al Reșiței, s-a întors acasă. Iată cât de departe vor să-i țină cei din Odorhei pe Bănățeni, de semicercul propriu. Gol înscris de Tucanu, mingea s-a dus în bara de metal care susține plasa porții. Extraordinar a fost acolo efortul lui Rică Pârâianu. Iată cum s-a bătut cu 3 adversari. A scos mingea, Di Tucanu a agățat-o și a trimis-o în poartă. 7-11, Cara Severin, Odorheiu Secuiesc. Mai sunt 6 minute din această primă etapă, acest prim meci din etapa 14, prima a returului. Vom mai avea mâine de la ora 12 Steaua Energia Târgu Jiu și pe contraatac cu Ciula cu primul gol în această partidă. 8-11. Ziceai de Rică Pârâianu, pe lângă faptul că știe meserie, are 1,96 m și 104 kg, o forță extraordinar. De-aia și putut să lupte cu 3 apărători, că nu e simplu deloc. Mihalcea pentru Kuzmanovski a aruncat și a înscris de această dată. Grigore Xari a zăzut pe margine, n-a înțeles cum de a intrat această minge în poartă. A și fost împins, tatonat acolo de Rică Pârâianu, a aruncat fără să se uite la poartă Kuzmanovski, în diagonală pe colțul lung. Dar pregătit, a văzut dinainte că își fixase ținta, astfel încât aruncarea n-a fost o problemă și handbalist tehnic, în primul rând. Tucanu. Prohosneanu, pasă din nou pentru Pârâianu, ținut acolo Rică Pârâianu, mingea la Grozăvescu, cu Ciul, al doilea pivot, s-a dat faultă pentru gazdă. Iată pe Grigore Țari, cerând și 2 minute eliminare. Tucanu din nou, să vedem, încearcă să pătrundă singur, însă n-a reușit. Foarte bine blocajul lui Rusia acolo. Iată și un mic fan al celor din Reșița. E plăcut și e și bine în același timp. Cu Ciula, care reușește să recupereze și să marcheze în postura de al doilea pivot. Da, jocul cu 2 pivoți a dat rezultate aici, că o minge peste brațele, de fapt pe la umări a trecut lui Sorin Bârza, care n-a reușit să împingă brațele mai mult. Spectacol făcut de fanii Reșiței. Fani civilizați care își încurajează echipa și atât.
Cred că e timp de odihnă cerut de Vlad Caba pentru... Și eu și însoțesc în meciurile din deplasare. Da. Suporterii pe formația Fanion din Cara Severin, UCM HC din această etapă. Pe zona centrală, plecați la anticipație. Au venit 2 mingi la ei. Așteptăm recuperarea. Dacă joacă 5+1, în continuare. Hei, facem Montpellier să ajungă Vova aici. Boti, lucrez cu Mihalcea și vine Crucișoare la Vova. Vova ajunge aici în centru. Haide, și nu ne mai grăbim și atenție la repliere. Haide! Replica la Danemarca se numește Montpellier. Schema respectivă. Da, Vlad Caba este unul dintre cei mai școliți, să spunem, antrenori din handbalul Pasionat și românesc. adept al școlii franceze de handbal. A fost la multe dintre cursurile de perfecționare organizate de Federația Europeană. Și iată, încetul cu încetul, poate i s-a evit acum șansa să pună în practică ce a învățat, ce a auzit și să dovedească că este un antrenor pe care handbalul românesc se poate baza. Și s-a dus și la marile competiții pe propria cheltuială. Nu e singurul, mai sunt și alții, dar pentru că el e despre el e vorba acum. Tucanu și gol Pârâianu, așa cum doar el mai știe să o facă. E nici volei balate direct. Câte poftă de joc are Rică Pârâianu. Poate alții la 34 de ani. 34 de ani și la cât a jucat Rică și la ce nivel a fost, s-ar fi blazat și nu i-ar fi interesat, dar Rică dă dovadă de mare caracter și iată și ajută echipa la greu. Joacă ca la 20 ceva de ani. Da. Pârâianu este un caz aparte, el n-a vrut niciodată să joace la Steaua și Dinamo. Deci a refuzat sistematic. Tucanu pasă superbă, ce ratare acolo în extrem. Bârză, ca de obicei. Marta, la ghicită, Sorin Bârză, că desigur a fost pe el Sorin. El a jucat totuși la o echipă bucureșteană, Gloria PTT București. Este singura formație din capitală la care a acceptat să joace. A spus eu nu la Steaua și Dinamo pentru că mă uitam la televizor pe vremuri și mi-am zis că dacă e să ajung vreodată să joc handbal, atunci o voi face la una dintre echipele care să învingă Steaua și Dinamo. Și s-a ținut de promisiune. Da. Campion cu Minaur, campion cu Fibrex Nelo-Săvinești, campion cu Constanța. Corect. A bătut deseori Steaua și Dinamo cu aceste timuri. Gol acum de pe Inter pentru Odorheu Secuiesc, mai sunt 2 minute și 10 secunde, a fost iarăși ghiuleaua lui Rusia, 10-13, al 5-lea gol pentru gruzinul la care s-a adaptat foarte bine în handbalul românesc. O făcuse și prima oară când a jucat la Dinamo în urmă cu vreo 6-7 ani, era foarte tânăr, însă apoi a fost o problemă cu banii, a fost o situație financiară delicată la Dinamo și Rusia n-a mai stat la echipă. Unul dintre slavi, așa cum Anastasia Pitpalova la fete s-a adaptat și cât de bine vorbește, Vladimir Rusia la rândul său pronunță corect și chiar și diacriticele, e ceva special. Bară, recuperează Grozăvescu, extraordinar, Bârză, ca un erou acolo, a ridicat piciorul și a aruncat mingea peste transversală, a 10-a intervenție. Da, cu un asemenea portar să stai aproape liniștit, că nu poți să... Da, de fapt mai mult l-a speriat acolo pe Grozăvescu, care a forțat, a dat mult spre transversale și s-a dus peste poartă. Gândește dacă ar fi rămas Levente Sabo la Odorhei. Levente Sabo care efectiv a închis poarta lui Dinamo în meciul cu CSM. Da, Dinamo a făcut o achiziție, dar foarte bună. Senzațional. Levente Sabo a apărat formidabil. Meciul cu CSM. Da. A marcat Mihalcea, e primul gol al jucătorului de 23 de ani. De pe Vlad Caba, una dintre rarele situații în care își manifestă el mulțumirea. De regulă stă acolo. Nu poți să zici că încruntat, dar nici extrem de zâmbitor. E căsătorit cu fosta mare internațională Simona Iovănescu. Și să amintim și de Alexandra Iovănescu. Fata Simona Iovănescu evoluează pe același post ca mama sa, pe cel de pivot la Tomis Constanța.
Rohozneanu, iată, a fost aici împins și tamponat apoi de Stoilov după ce conaționalul său Kuzmanovski i-a făcut viața grea coordonatorului Rohozneanu. La Reșița... Suporterii, scuze-mă, George, suporterii de la Reșița ai fost în weekendul trecut, își păstrează și locuri acolo la galerie, parcă recunosc fețele oamenilor din galerie. În fine, Grozăvescu reușește să marcheze de asta dată, nici măcar Bârza n-a reușit să mai facă fața asalturilor repetate. Da, uite-te-l cum antici mâinile și picioarele în toate părțile. S-au terminat cele 30 de minute ale primei reprize, 11-14, Cara Severino, Dorheu Secuiesc. Revenim după aproximativ 9 minute cu partea a doua. Aici sunt stelele handbalului. Super meciuri din Liga Campionilor. Sâmbătă de la 20, HCM dă o nouă bătălie. În direct la Digisport Plus, Bosnia Sarajevo, HCM Constanța. Digisport, spectacolul campionilor. Elita handbalului joacă la Digisport și Digisport Plus. Aici servesc ca și tenisul. Spectacolul total s-a mutat în Florida. Turneul de la Delray Beach, Juan Martín del Potro, John Isner, într-o competiție nebună. Turneul de la Delray Beach îl vezi doar aici. Digisport, spectacolul campionilor. Am revenit în direct cu sala sporturilor din Reșița după primele 30 de minute. UCM Handbal Club Karaș-Severin, Handbal Club Odorhei, 11-14. Atacă formația oaspete în roșu complet, în vreme ce formația bănățeană este în albastru. Fan de toate vârstele la Reșița, ceea ce e un lucru foarte bun, pentru că astfel copiii ajung să și joace, să practice sportul. Înseamnă în primul rând sănătate și comunicare și socializare, nu doar sport de performanță. Mihalcea a fost în extrema dreaptă, Stoilov din nou. Mihalcea n-a avea ce să facă, se intrase între pasiv, aruncat dintr-un unghi închis. Vlacaba arată jucătorul săi că ar trebui să dezvolte jocul în partea stângă a atacului. Iată momentul cu Mihalcea, care a aruncat pe scurt, a strâns picioarele Antonaru. Odorheiu pe faza de atac cu Rusian, interstânga, la coordonare Kuzmanovski, în dreapta este Răpciugă, lângă el Mihalcea, pivot Stoilov și în stânga era Frățila, au pierdut mingea jucătorii de pe dreapta, Răpciugă cu Mihalcea. Grozăvescu a aruncat și este imbatabil Sorin Bârză. Numai în locul lui Grigore Țari să nu fi. Bârză, ce să mai zice, 11-a minge scoasă la 35 de ani. A avut ghinion la mondialele acelea din 2009, când la echipa națională erau Ayhan Omer și Petru Gervan, el n-a jucat mai deloc. Kuzmanovski, uite că ratează și conducătorul de joc al celor de la Odorhei. S-a oprit Cuciula, n-avea cum să mai înainteze. Și acum Tucanu cu Rică Păreanu calmează atacul pozițional al gazdelor. Noua formație, care este totuși lider momentan în Liga Națională, UCM HC Karaș-Severin. Are 23 de puncte, Odorheiu 22 pe locul 2, Constanța 21 pe locul 3, apoi vin două echipe, 18 și 16, Suceava și Cluj, și în sfârșit un gol pentru reșițeni. A înscris foarte bine, atât în săritură, era deja în 6 metri acolo, dar plutea, nu a încercat să-l încerc cu Rică Păreanu, pasă superbă de la Rohozneanu. 12-14 s-au apropiat
foarte mult gazdele. Culmea, bănățenilor le merge mai bine de când au pierdut supervalorile, cum erau catalogați cei care au plecat de la UCM Reșița. Și iată acest gest care e normal în țările civilizate. Persoanele cu dizabilități au acces acolo la marginea spațiului de joc să se poată bucura în direct și discută cu jucătorii în timpul meciului. Vaidasigan aruncă de la șold, a apărat pe colțul scurt Sorin Bârză, Kuzmanovski pe contraatac de drumul la minge, o agață extraordinar, a apărat Antonaru. Se cam schimbă soarta, a șasea intervenție pentru Antonaru în favoarea echipei sale și Reșița poate să se apropie la un singur gol, ceea ce nu s-a mai întâmplat de la începutul partidei, dominată până acum de Handbal Club Odoheu. Se costă minutul 34, Grozovescu pentru Rozneanu, Tucanu aruncă, apără superb, Sorin Bârză recuperează frățilă. A pierdut mingea Stoilov, Pârâianu, extraordinar, extraordinar ce a făcut Stoilov acolo, nu s-a înțeles cu Mihalcea. A pierdut mingea Macedoneanu în fața lui Rică Pârâianu. Ați văzut și pe Grigore Xari, parcă nu-i vine să cadă că formația sa a renăscut, precum Pasărea Phoenix. Acum 3 zile nu mai exista handbal în Cara Severin, da? Da, figura aceea lui Pârâianu, strigătul acela de bucurie este formidabil. Și iată cum Antonaru îi ține în prize pe ai săi. Lacrimi în ochile suporterilor reșițeni. Tucanu și gol de această dată n-a mai putut evita Bârză și egalitate la 14 după 35 de minute. Iată-l pe Pârâianu alături de Tucanu, cei mai experimentați jucători, și vedeți oamenii din conducerea Consiliului Județean Cara Severin, care probabil și-au dat seama că trebuie să aducă o bucurie în plus acestor oameni din Reșița, care veneau la sfârșit de săptămână tot timpul să vadă super echipa de handbal masculin. La fete n-au avut noroc, deoarece Universitatea Reșița are probleme în Liga Feminină. Și acum descoperă că într-adevăr merită să facă această investiție, să sprijine. A marcat și Odorheiu. Cum se spune, George, dacă îi prinde microbul și pe cei de la Cara Severin, cum s-a întâmplat cu cei de la Constanța, da, îți dai seama ce s-ar putea să se întâmple din vară la Reșița, să se investească din nou și să se joace de la egal la egal cu alte formații tari din handbalul masculin. S-a întărit foarte mult Bacău, s-a întărit Clujul. Bacău și Clujul, da. Bacău, să zicem că mai puțin, dar Clujul a primit chiar o infuzie sănătoasă de jucători de valoare acolo. Și CSM București, să ne uităm, echipa noastră din București, care suferă acolo în zona retrogradării. 3 jucători a adus și CSM-ul. Numai Steaua. Uite, Steaua a reușit cu ce are în grădina proprie, a făcut acel meci formidabil la Suceava. Extraordinar au jucat acolo. Și apoi a venit un meci greu cu Oradea, echipa care se bate în salvarea retrogradării. După ce Oradea conducea la un moment dat cu 5 sau 6 goluri, Steaua a revenit miraculos și a obținut o victorie în extremis. Oradea rămânând, din păcate pentru ea, pe ultima poziție a clasamentului cu un singur punct. Steaua are 11, este pe 11 cu 8 puncte. Vom vedea mâine de la 12 împotriva Energiei Târgu Jiu, o altă formație în suferință față de turul campionatului. Da, dar care n-aș zice că are probleme cu retrogradarea. Se ține bine. Logic, se bate și ea la primele 5 locuri acolo, la locul 4-5. Eu știu dacă mai poate. A agățat mingea din nou Sorin Bârză. El e șeful din teren. Da. Dacă nici Pârâianu nu mai marchează în fața lui. Un meci superb oferit de cele două formații, locurile 1 și 2 din Liga Națională. Cara Severin și Odoheul Secuiesc au condus harghitenii până minutul 35, au revenit gazdele și acum se joacă de la egal la egal. Extraordinar, a pierdut mingea Mihalcea, s-a aruncat ca un delfin odinioară când era la Constanța, s-a aruncat Rică Pârâianu. În plonjon, spectaculos și eficient deopotrivă.
Incredibil, incredibil. A recuperat cu mâna stângă el dreptat fiind, dar când vine acoperit acolo, știi? Parcă a fost o cloșcă din aia care stă de pui aproape. Îți dai seama când îl văd ceilalți jucători pe Pârâianu cum se aruncă după orice minge și asta... Atunci chiar nu-ți permiți să... Să nu dai tot ce poți. Da. Bă, Sigan. Șpagat, marca Bârză. E o problemă cu Bârza acolo. Dacă l-ar scoate pe Bârză, ar mai rezolva câte ceva. Mihalcea, 3 jucători contra lui a fost blocată micuța extremă a Odorheiului Secuiesc, care este în șilotul lărgit al României. A fost accidental la un moment dat și a pierdut contactul cu naționala lui stângă și Munteanu. Bârza apără acum din experiență și din talent și le are har domnului pe amândouă. E formidabil să vezi așa ceva. Până la urmă, hai să fim sinceri, să învățăm și noi că trebuie să apreciem munca. Deci e un meci în care toți jucătorii de la ambele formații au muncit din răsputeri. Pe prepasiv a reușit să arunce Rusia pe colțul scurt și l-a păcălit pe Antonaru spre liniștea lui Vlad Cava. Iată, a pătruns gruzinul, a țopăit mingea chiar în fața lui Antonaru, care a crezut că mingea îi va veni la genunchi. Minutul 39, 14-16, UCMHC Cara Severin, Handbal Club Odorheiul Secuiesc. În derbiul primei etape din retur, suntem în etapa a 14-a. E șef la capitolul goluri Vladimir Rusia cu 6 reușite. După aia Kuzmanovski 4 și Frățilă 2 de la Odorhei. Câte 3 Tucanu și Vaida Sigan de la Reșița, Cara Severin și Pârâianu 4. Popoviciu a fost faultat acolo, da, și eliminarea era faultat la coapsă acolo, putea să accidenteze Popovici. Alexandru Dimache, cred că ați putut să citiți pe buze ce cuvinte a adresat arbitrilor. 9 metri pentru Reșița, Tucanu, lângă el Rohozneanu, în stânga Popovici. Ce linie de 9 metri a avut Reșița și cu Petrea. Extraordinară ghiuleaua omului care înlocuiește pe Petrea. Este vorba de Popovici, da? De fapt trebuie să-l facă uitat pe Adi Petrea, acest puști foarte greu, dar de nu e imposibil. 19 ani. 15, 16, 90 de secunde de inferioritate pentru locul 2 din Liga Națională Odorheiul Secuiesc. A intrat din nou Kuzmanovski, poarta este goală la Odorhei, jucătorul cu maieul decupat, Mihalcea. Extraordinară schimbarea de direcția lui Mihalcea, a mimat o pasă către Rusia, a păcălit pe adversarii săi, a pătruns și a înscris. Băiat inteligent și tehnic, Mihalcea. Odorheiul la fiecare atac din ăsta și le-a ieșit de fiecare dată până acum. Dacă lucrează la antrenament, da, și aici se vede, schema, aici se vede clar că, da. Se vede clar că asta a fost lucrată de zeci, poate chiar de sute de ori. Nu e nimic întâmplător. Sunt furate de joc și mascotele, nu mai mișcă. Ia să vedem aici. Faultat pe aruncare, da, 7 metri pentru Cara Severin. Rică Pârâianu a luat mingea, dar probabil eu va da lui Rohozneanu, a venit acolo și Popovici. Vaida Sigan a executat în prima repriză, acum Rohozneanu își cred că se schimbă portarii la Odorhei, cred că va intra Laios Varo. Gol pentru Cara Severin a înscris coordonatorul Rohozneanu. Mai sunt 19 minute, care pe care în derbiul returului între Cara Severin și Odorheiul Secuiesc, 16-17. Iată, George, ce echipă un meci de o frumusețe rară. Să domină handbalul românesc. Steaua și Dinamo, din păcate, nu mai sunt ce au fost. Minaur mai de mult a apus. A rămas Constanța să țină steagul marilor puteri din handbalul românesc și acum ne lăudăm, iată, cu Reșița și Odorhei. Vin din spate Suceava, Clujul, Târgu Jiu, Bacăul. Acolo unde oamenii își văd de treabă și unde muncesc și fac lucrurile
așa cum este bine să le faci de obicei. Și când toate astea sunt adaptate la metodele noi de pregătire, la handbalul modern. Până la urmă Ferenții, da, înscris, după ce la faza precedentă a aruncat aiurea, a fost contraatacul cu pasa lui Antonaru greșită pentru Pârvan și iată Rusia l-a pus într-o postură foarte bună pe colegul său de la 9 metri, care a fructificat 16-18, Cara Severin, Odorheiul, Secuiesc. Ferenții are și el 3 goluri și se anunță un Inter promițător. La doar 23 de ani, are forță, e înalt și el are 1,96 m, deci ar putea fi ajutor și echipei naționale la un moment dat. Să nu-l pierdem cum am pierdut pe Ferențilie și un alt produs de aici, de la Odorheiu Secuiesc, și să nu joace pentru uite altă cum a voleibalat națională. mingea. Extraordinar, a scris Kosmanovski cât de sigur a fost pe el. Dar recuperarea de la început se recuperează voleibalată, mingea pasă voleibalată pe contraatac, ajunge la Kosmanovski. Așa, asta înseamnă handbal, spectacol. Am adus aminte de Ferențilie și am mai pierdut la feminin și pe Gabi Rotiș și pe Simona Spiridon. Două handbaliste extraordinare. Edith Matei, care au jucat Sorina pentru Lefter Austria. Teodorovici. Și dacă vrei mai mergem în urmă, Lili Țopea, Beatrice Wagner. Da, măcar acum, în epoca modernă, să spunem, după 90, aceste super jucătoare. În fine, poate nu vom mai avea ghinioanele de altă dată, iată bătălia adevărată la linia de 9 metri, acum Cara Severin din pe atac, poziționar, Hozneanu, în dreapta este Pucanu, în stânga Popovici, vine Popovici la încrucișare, mingea este pentru Hozneanu, schemă, Reșiță, extraordinar gol, Grozovescu. Și pe noi ne-a derutat faza, noi credeam că încrucișează, ai văzut, cu Popovici, dar Hozneanu a dat drumul în extremă la Grozovescu și am scris pe scor. Foarte bună mișcarea fără mingea lui Popovici, care a atacat acolo, dacă rămânea locului, atunci toată lumea s-ar fi dus de urgență în extremă. Așa, puștul, mergând și el amenințând poarta adversă, a fost obligat să strângă în fața lui. Două goluri pentru Odorhei, acum pe atac a fost ținut Stoilov, dar a reușit să înscrie. Ce pas învârtit a dat acolo. Cred că este Ferenții. și eliminare, da, la Cara Severin s-a văzut cum a fost ținut de tricou macedonanul Stoilov, iată. Cred că chiar Popovici. A văzut bine Bejinariu și Cârligeanu și iarăși om în plus pentru Odorheiul Secuiesc. A bătut Cuba cu tânărul său handbalist Grigore Xari, nu avea ce să mai facă Popovici la faza precedentă. Rohozneanu. Gol. Aruncare surprinzătoare, s-a lăsat pe minge la colțul scurt, a fost surprins și Sorin. Tipică pentru Rohozneanu. Și pentru un coordonator de joc, cam așa. Da, așa arunca încă de pe vremea când era un puști la Suceava, fiind produs al școlii sucevene de handbal. Caba cred că n-a stat 3 minute adunate pe bancă. Mai are un pic și intră el acolo în teren. Ferenții din ce în ce mai luminat la joc, are vederea asta de ansamblu. Ce a încercat acolo Frățilă, nu s-a lăsat Antonaru păcălită, 8-a paradă a portarului Bănățean. A prins cu mâna, piciorul a luat prea mult efect, exact. da, și parcă a vrut să înconjoare pe Antonaru acea parcă a venit să tragă de mână, ia-mă și pe mine. Cam desene animat a fost asta, da? Fără gol Odorheiu la om în plus, încă 45 de secunde pentru inferioritatea UCM-ului, a fost faultat Rică Purianu. Rică Purianu, de când a apărut el șef, el dă tonul, dacă ce paravane au făcut acolo lui Tocanu. 3 adversari a ținut Purianu. Extraordinar. Dacă nu mai are probleme Rică la genunchi, care l-au ținut deseori în afara terenului. El e șeful. În momentul în care Purianu luptă, s-a văzut în prima secundă că asta face, nimeni lângă el nu va îndrăzni să nu se apere sau să nu atace până la rupere. Rusia, ce contra a avut acolo. Ați văzut că și doamnele din Galeria Reșiței sunt destul de dure în exprimare. Pătimașe. Până la urmă e un sport practicat de bărbați și de ce n-ar fi atât admiratoare, nu?
interferenții pentru Mihalcea, care acolo s-a tamponat cu adversarul său, Grozovescu. Teodorheu, cum riscă să-și facă singură echipa transilvaneană viața amară. Față de meciul precedent, când Odorheu l-a pierdut la Bacău, 23-25, când fanii harghiteni au recunoscut că formația lor nu prea a jucat. A alergat după egalare și degeaba. Acum a condus Odorheul tot meciul și are ceva probleme, dar mai este de jucat. Tucanu, bară. A recuperat Mihalcea, contraatac, Stoilov se uită după un coechipier de marcat, l-a găsit pe Rusia, a mimat pasa și a apărat senzațional Antonaru, a noua parada acestuia, a portarului de 25 de ani. Motricitate bună pentru Rusia, ai văzut cum și-a făcut loc singur. Păreanu s-a prins, Bârză, s-a prins de asta dată. 16 mingi a scos. Era distanța foarte mică și mai are destul de aparate Sorin Bârză. O să sară de 20, clar. Rusia a blocat din nou de Antonaru. Meciul portarilor până acum în ultimele 5-6 minute. 16 mingi parate Bârză, 10 Antonaru. Și supărarea cruntă a lui Păreanu. Știi că acest puști Popovici are șanse să ajungă jucător. E ambițios și l-a văzut că se și apără bine. Totul este să-l lași să-l ajut să evolueze, mai bine spus. Grigore Țari, un tip liniștit de fel, dar sub masca lui așa se ascunde un tumult extraordinar. Iată pe Popovici acum în centru, schimbă cu Rohozneanu, Popovici și Tucanu, nu mai iese acolo Kuzmanovski mai mult. S-a încurcat, a făcut pași la această fază Popovici, n-a mai dat drumul la minge și pe contraatac Mihalcea penalizează gazdele. 19-21, a treia reușită pentru internaționalul de la Handball Club Odorheiul Secuiesc. Mai sunt 12 minute din derbiul etapa a 14-a, prima din retur. Din nou Rohozneanu în centru, Popovici, Rohozneanu, Tucanu, minge pentru Păreanu și cred că va fi eliminare, da. Este a doua eliminare, deci Stoilov. La Stoilov. Bătălie crâncen acolo pe semicerc între Stoilov și Erica Păreanu. Doar vreo 4 cm mai puțin are Stoilov, în schimb are vreo 2 kg în plus față de Păreanu. Ce procedeu de luptă a fost la faza precedentă a lui Stoilov. Iar Păreanu știe să și cadă, să accentueze, știe să pivoteze, nu se mai pune problema și știe să și arate că e faultat. Adică ridică brațele, deși acolo chiar e luptă surdă, să nu crezi că vreunul stă să se uite la celălalt, nu. Să vedem cum se descurcă UCM-HC Caraș-Severin. Agățat aici de umăr Rohozneanu, Mihalcea își cere scuze colegului său de la Națională. Nu s-a dat eliminare la Mihalcea, publicul și normal, asta și de la fel și Grigore Xari. Iată momentul. Da, se putea da și eliminare. Se putea da și eliminare. Da. Dar când au văzut fața plină de efort a lui Mihalcea și a cerut îndurarea arbitrilor, l-au lăsat Mihalcea în teren. Să știi că ar fi avut, putea să joace un rol principal într-o tragedie, că era foarte, extrem de convingător era. Popovici pentru Tucanu. A venit Grozovescu, în extremă stângă, se joacă acolo, aglomerat pe centru pentru Rică Păreanu. Este Tucanul la 36 de ani, el pierde mingi, el recuperează de pe jos, aproape în genunchi, uite că asta înseamnă să fii profesionist. Este și orgoliul lor, da, este orgoliul profesionistului aici. Rohozneanu apără extraordinar, Sorin Bârză, numărul 1 în acest meci, portarul harghitenilor, care iarăși iese la schimbare, va intra din nou un jucător pe faza de atac. Au pierdut mingea harghitenii, a rămas Bârză în poartă, Marta cu efect, mingea se duce pe lungă. Riscă să distrugă aparatele fotoreporterilor de pe margine. Iată pe cei de pe banca Reihiței îngroziți.
O reluare superbă oferită de colegii noștri prezenți la Reșița. Fotoreporterii încearcă să se ajute la marginea terenului. Să reasambleze un aparat care costă destul de mulți bani. Dar asta este riscul meseriei, cum se spune. Kuzmanovski pentru Ferenții, se înalță pe fals Dimache, Mihalcea, iar forțare în atac. A doua și de această dată îi dă eliminare. Eliminată Mihalcea. E a doua, ți-aduce aminte că a mai fost o fază chiar în extremă. Și să nu uităm și agățarea din faza defensivă. Asta e lipsea Odorheiului. Ți-am zis, parcă singur își face viața grea. Simpatic foc, Mihalcea cum se exteriorizează, dar din păcate a greșit și în această fază. Clar, adică nu mai... Cu toate scuzele pe care putea să și le ceară. Boltă frumoasă pusă acolo de Grozovescu. Și gol. 20-21 UCM HC Cara Severin Handbal Club Odorheiu Secuiesc. Am intrat în ultimele 10 minute. Meci superb pentru noi ca televiziune, însă pentru suporterii harghiteni cu siguranță este de altă natură. Ne tremură sufletul la fiecare minge. Da. Reșițenii și-au revenit. Numai antrenor să nu fie la această partidă, nici de parte, nici de cealaltă. Rusia pentru Ferenc, pentru Dimache a fost faultat Dimache. A renunțat Caba de data asta și a trimis portarul înapoi în poartă. Unul dintre cei supărați de pe banca Odorheiului este Talaș. Cât poate să recupereze Stoilov. Până la urmă, mingea e acordată Reșiței. Popovici a fost faultat de Stoilov. Mingea la noi, a spus announcerul sălit. Toată lumea e cu echipa normal. Atmosferă extraordinară aici. Chiar merită Reșița o astfel de echipă. Publicul este extraordinar. Păcat că s-a destrămat echipa în sensul că marile valori au părăsit formația și vom vedea cu cine va pica echipa în sferturile de finală ale Cupei Cupelor, dublă pe care o veți vedea de asemenea pe frecvențele Digisport. Atacă Reșița, Tucanu, Rohozneanu, Vaida Sigan, Tucanu din nou, Rohozneanu, același Vaida Sigan, să vedem cine se va hotărî să arunce. A forțat mai mult aici să scoată 9 metri Tucanu ca să se mai știe să ține de minge, cum se spune. Să dea drumul în exterior la Marta și scoate 7 metri Rică Pârâianu. Stoilov este dezamăgit. Nici măcar te-ai uitat, a și trimis, a volebala pur și simplu mingea, a plimbat-o rapid către poartă, uitându-se că deja apărătorii Odorheiului sunt în semicerc. Uite. Da, erau acolo. El nu mai avea șanse să marcheze, Ferenții mai mult decât Stoilov. Da. Știința de a juca. Și în momentul în care pot egala din nou, a mai fost egalitatea la 14, dacă nu mă înșel, și acum din nou șansă de egalare. Rohozneanu față cu Sorin Bârză. Mingea se duce pe lângă poartă, extraordinar. Rohozneanu n-a putut să-l învingă pe portarul oaspeților. Numai așa ceva să... Nici suporter nu vrei să... Și dacă ești neutru și îți pare rău la un moment dat. Deci de un dramatism și de o frumusețe rară. Superb efortul lui Sorin Bârză, care trebuie cinstit de colegii săi dacă Odorheiul va reuși să scoată victoria aici în de pasare. Rusia, din păcate pentru Odorhei. Suspansul se menține până la final. Ei jucătorii care fac mai mult faza defensivă și vor intra alții la schimbare în momentul în care Rusia a faultat la Rică Pârâianu. Tot Rică s-a insinuat acolo. Și Rică parcă n-ar ști despre ce vorba. Deci este meritul lui. Rohozneanu tamponat aici de Alex Dimache, 9 metri pentru... Deci făcuse bine loc acolo. Găsise un culoar liber. Are probleme la spate mai de mult, nu de acum. Șeful în teren e Pârâianu, el dictează ce și cum. Frumoasă această echipă a Reșiței, ar fi fost păcat să dispară. Să sperăm că va prinde măcar locul 5 pentru Cupele Europene aceste
ca să joace și la anul în cupele europene și să-i se investească normal în echipa. Altfel vor veni jucătorii când se joacă în Europa. Când ești într-o cupă europeană. Da. De asta dată nici măcar Purianu n-a mai prins mingea. Mihalcea a oprit un tempo, putea să joace cu pivotul Rusia, gol până la urmă pentru Odorhei. 20-22, ați văzut pe marginea terenului cu echipierii lui Rusia cum i-au ținut pumnii gruzinului. Mihalcea a făcut cel mai bun lucru pe care putea să facă. I-a dat mingea colegului care știa că marchează. Serios, a fost teamă să lege cu pivotul. Au încredere foarte mare în acest Vladimir Rusia, știi? El și Kuzmanovski au fost oamenii perfecți acolo. Popovici. Tucanu pe întors, da, s-a văzut, iată, mingea din bară, ghinion pentru Sorin Bârză. Mingea l-a lovit în spate și a intrat în poartă. Al 5-lea gol pentru Adi Tucanu. La 36 de ani e golgheter în echipă. Ce frustrare trebuie să aibă Sorin Bârză, cu mingea din bară l-a lovit în spate și a intrat în poartă. Însă oricum a făcut un meci magnific și acum timp de odihnă cerut de Vlad Caba pentru handbaliștii săi. În cel mai tare meci al acestei etape, UCM întâlnește HC Odorheiul Secuiesc. Goran, de aici din centru, dai pas la Rusia, intri al doilea, Vova, urci pe șut central, Dimache foarte larg în culoare exterior, Mihalcea în colț, atenție la forțare, te duci decisiv, dacă nu poți, pas la Mihalcea, dacă Mihalcea n-ai unghi de aruncare, calmezi, ne replasăm și pornim acțiunea. Asta înseamnă antrenorul modern, ați văzut cum oferă soluții. Dacă Mihalcea nu poate să arunce de acolo din extremă, reluăm și mutăm în cealaltă parte. Acesta este avantajul televiziunilor. Tehnicienii capabili sunt apreciați și pot fi observați ușor. Minge prea sus acolo pentru Mihalcea, a prins-o cu vai. Dimache. Kuzmanovski a fost blocat la brațul de aruncare, nu, este Rusia, blocat la brațul de aruncare, 9 metri. N-au reușit handbaliștii lui Vlad Caba să pună în practică ce li s-a spus la time-out, dar mai au timp. Kuzmanovski pentru Rusia, aruncă cu pardosara, minge... Ce noroc a avut, Antonarul alunecase, era căzut deja. A avut noroc mare Reșița la faza asta. Și uită că de câteva minute stă acolo la un gol. Rohozneanu l-a chemat din extremă și pe tânărul Marta, nou sosit, spuneam, la formație de la Cluj, ca să-i spună cum încearcă să joace acest atac pozițional. Popovici în stânga, acum Rohozneanu, a ieșit Rică Pârianu, l-așteaptă pe Marta la încrucișare. Popovici bate mingea, n-a putut să arunce și face loc. Oleu, a încercat o boltă, însă a împins. Cred că i-au cedat nervii lui Grigore Țari. La faza asta pasă pentru Rusia, gruzinul extraordinar și face culoar, împinsă și va fi eliminare, corect, la Reșița. Gol pentru Odorhei. Bine că nu s-a accidentat Vladimir Rusia, care a gândit extraordinar această fază. E a doua eliminare pentru Popovici, care iată cum face dublă greșeală, dacă vrea așa. Nu marchează, aruncă mingea peste poartă și face faultul aici. La 19 ani, George. Da. Să-i se tragă cu vederea, pentru că a riscat destul și el în meci, a înscris de câteva ori și a adus el chiar vrea să joace și să vede la el că aceste greșeli apar din foarte multă dorință de a face lucruri bune. De atât momentul când l-a tamponat la torace, sub braț pe Vladimir Rusia. Bine că s-a accidentat gruzinul. Da, care un tip din ăsta solid, sănătos și nu... care îi place contactul, nu... E georgian. De ajuns să ne aducem aminte de rugbiștii georgieni. Da, să nu ne aducem aminte de acel incident dintre rugbiștii dinamovi și cei georgieni de la Faro. Faro, da. A vorbit mult pe marginea terenului Vlad Caba cu Stoilov, pivotul său macedonean. Tata a ieșit acolo, frățilă ținea la om pe Rohozneanu, l-a scos din joc pe coordonatorul de joc.
al gazdelor. Bun, acest Cuzmanovski se și apără acolo în extremă, dar își face treaba. Rohozneanu Faultat de Frățilă și Ferenții. este prepasiv, Reșița trebuie să grăbească, să arunce la poartă. Da, s-a dat pasivul până la urmă. Răpciuc a pus primul mâna pe minge. Mai sunt 3 minute și 40 de secunde din acest derby. Super meci oferit de Cara Severin și Odorheu Secuiesc. Iată acolo o cravașare. L-au strâns pe Rohozneanu. Dacă ar fi reușit să pătrundă Păreanu, trăsese deja ceilalți 3 apărători în stânga lui. Face culoar pentru Cuzmanovski, Ferenții, Dimache, din nou Ferenții, cine aruncă la poartă pentru Odorhei, o face Dimache cu gol. 21-24. Este prima oară când a făcut-o, dar ce gol important a marcat. Alex Dimache, fost la Ustel Ploiești, Dinamo, HM Constanța și acum și-a găsit un loc la Odorheiul Secuiesc. E gălățean de origine. Ultimele 3 minute ale acestui derby. Tucanu bate mingea, l-așteaptă, pasă greșită pentru Grozăvescu, a reușit să pună mâna pe minge. Tucanu se înalță, aruncă, mingea a trecut pe sub picior lui Sorin Bârza. A fost sigur pe el Sorin că prinde mingea. Da. Al 6-lea gol pentru Tucanu, aici se vede clar experiența. Practic aproape își fixează adversarii din față și pe Ferenții și pe... Cred că este momentul decisiv, George, pentru Odorhei în această partidă. Mai sunt 2 minute și jumătate. Dacă fructifică acest pozițional, se pot gândi la victorie și vor deveni din nou lider în Liga Națională. Da, gol pentru Odorheu Secuiesc, Cuzmanovski, superb acest jucător, da, se îmbrățișează cu Alex Dimache, colegul său de post, dar iată este loc pentru amândoi la linia de 9 metri. 22-25, UCM, HC, Cara Severin, Handbal Club Odorheu Secuiesc, ultimele 2 minute. Tucanu pentru Păreanu, a căzut în semicer cu adversarul. Rusia nu mai avea ce să facă. Și eliminare la Răpciugă. Ați văzut la genicul stâng al lui Răpciugă acel bandaj, elastic, spuneam, el a fost operat la ligamentele genunchiului stâng, iată, și bandajul de la degetul mare, de la mâna dreaptă, parcă a fost blestemat, să spunem, acest jucător anul trecut, însă și a revenit încetul cu încetul. Are 25 de ani, are timp să mai joace fără probleme. Pentru el meciul s-a terminat. La cele 2 minute de eliminare. Și iată, îl vom vedea după mulți ani pe Eremia Păreanu executând aruncare de la 7 metri. Gol pentru Păreanu și pentru echipa lui. Ori n-a avut nimeni curajul să mai bată, ori Rică a zis, lăsați-mă pe mine. Iată, cu efect pe sub piciorul. Am senzația că nu s-a mai dus altcineva, pentru că el a luat mingea, s-a dus cu ea către centru și n-a venit nimeni. Iată, bănățenii își împing adversarii departe de poarta lui Antonaru. Să vedem cât reușesc să fie agili, să fie pe fază. Agață Păreanu. Mingea rămâne la Frățilă. Șansă mare pentru Odorhei la această fază după ce Reșițenii agățaseră mingea Rusia. Va încerca să arunce, nu pasă pentru Frățilă. Nici Frățilă n-aruncă la poartă, s-a florat pasivul. Este suspans la limita maximă. 1 minut și 6 secunde, 2 goluri de avantaj pentru Handbal Club Odorhei în meciul de la Reșița cu UCM HC Caraș Severin. A intrat tare acolo și Pârvan, dar din păcate Frățilă a primit mingea în spate. Dacă ei se dădea puțin în față pe poziție viitoare, ar fi avut timp să și arunce spre poartă, însă a fost prins de adversar, s-a și dat pasiv, n-a mai aruncat la poartă. Contează enorm acel om în plus pe care îl are echipa gazdă în aceste momente. Ar trebui să se miște rapid, să înscrie, ca să mai aibă o șansă. Un meci de toată frumusețea, se joacă cu Rică Păreanu normal și iar scoate 7 metri. Aruncare de la 7 metri, însă timpul... Dar s-au pierdut 3 secunde. La aia m-am uitat. Păreanu este la a noua aruncare de la 7 metri pe care a ținut-o. Cât de bine a făcut franjuri fața de această dată George lui Cuzmanovski. Cu trunchiul s-a băgat în aer, să spunem, deasupra sângerului de 6 metri. Cuzmanovski n-avea ce să mai facă. Și tot, da, tot de Rică. Dă tare.
Da, s-a dat tare, ți-am zis. Extraordinar ce face Pârâianu în această partidă. Un duel Bătrânii au fost Pârâianu-Bârzu, cei mai în formă oameni de pe teren. 24-25, un meci de neuitat între Cara Severin și Odorheiul Secuiesc. Mai sunt 35 de secunde. Oaspeții au un singur gol, omul minus, dar au atacul. Rusia, extraordinară apărarea handbaliștilor din Cara Severin. Au pierdut mingea, Harghitenii cu Ciula, pasă pentru Pârvan, nu, mingea ajunge la Bârză, extraordinar. S-au pripit jucătorii lui Grigore Xar, iată ce înseamnă să nu te țină nervii pe final. Trebuie să ducă înapoi după ei. Mai au acele 10 secunde. Da, dacă nu pierd mingea, cei de la Odorhei câștigă. Iată-l pe Kuzmanovski, gol și s-a terminat meciul. Au câștigat handbaliștii lui Vlad Caba, care trec pe primul loc în Liga Națională cu această victorie. 24-26, iată, se îmbrățișează la marginea terenului handbaliștii lui Vlad Caba. Da, au gândit perfect acolo Mihalcea pentru Kuzmanovski. Ați văzut și pe Grigore Xari în plan îndepărtat. Sorin Bârza a făcut un meci exponențial aici la Reșița și datorită 17 mingi a scos, exact cât Levete Sabo la meciul cu Dinamo. Echipa sa a câștigat Hora Bucuriei pentru nou lider din Liga Națională, Handbal Club Odorheiul Secuiesc. 24 de puncte, Reșița rămâne pe 2-23, Constanța pe 3 cu 21. A fost un super meci oferit de Digisport. George Pârvan și Costi Prună, vă mulțumesc pentru atenție. Nu uitați, mâine de la ora 12 Steaua Energia Târgu Jiu și de la ora 20 Liga Campionilor Bosna Sarajevo întâlnește HSM Constanța. La revedere!